Ok, mai bun, bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Tempo joacă Minecraft, așa se numește acum săriuța. Da! Wow! Mulți au să zic că... Stai puțin că... Să șterg la cartelul. Voi pune o pauză. Ok. Da. Da, poate vedeți multe chestii, am și... Eu am chestia că am 3 diamante, da. Am jucat eu off camera, bine, nu off camera. Asta e o insulă pe o mapă pe care jucam eu înainte și vreau zis să fac survival. Nu de mult, deci am ultima oară când am intrat, e acum o săptămână când am intrat 1 week ago. Da, întrebați-o în caz să sunteți abonați la preoții Cezară, puteți să o întrebați și pe ea. Deci Cezară a dat la aceste pune un coment că m-ai ajutat și tu și ești martor că nu am dat pe game mode, doar sper că mai ține minte când vina și mina aici și mă cea chestii. Ok, o să mai fac și pe o mapă, vreau să încep pe Minecraft serios uneori cu filmatul. Vreau, mă gândesc să fac o serie de maps for Minecraft. Adică să dăm mape să vedem ce rahaturi pe ele. Ok, înainte am o casă făcută, deci I don't have fucking know what I need to make. Dar nu știu ce să fac pentru că what the fuck casă am. Ce mai trebuie? Deci vreau o casă tot în aer din cobblestone să facem. Acum am venit pe loc și gen să fac acolo să fie mult chesturi. M-am propus doar să fie camera de să dai pe rahat, n-am spațiu. Ok, hai să luăm toată piatra de aici și să... Trebuie și lemn. Sper că nu-mi se aude buzăi de la Minecraft, de la microfon. Nici la microfon. Ok! Mai vine o dată doamna zi. Pentru că mă plictisesc. Ok. Suport ceva? Nu. Stai că... Da, ne trebuie și lemn. Da, wow, mi-a făcut tot. Deci, ca să știți, gen... Știți că la versiune mai vechi, gen, când apăsai să-ți faci un crafting table, când nu mai aveai lemn, apăsai acolo care te-a dat și nu-ți dădea, știi? Acum, gen, dacă vreau să fac bete, după aia îmi dădea următoarea chestie ce pot să craftez. Acum, dacă vreau să craftez slab-uri și nu mai avem, după aia îmi dădea boluri. Și de aia am apăsat care te-a dat fără să-mi dau seama și am făcut 100 de crafting table și le-am pus aici ca baricadă. Dacă să nu mai mergem până în casă. Ok. Hai să mergem să tăiem lemn. Cu târnă cu... Episodul ăsta nu o să zicem, știi ce interesant, deja avem 3 minute și n-am făcut mai nimic. Dar nu mă criticați. Mai mult la actuale. Mai mult la wow! Crerile limbele române. Uite, vedeți? După aia mi-a arătat crafting table și de aia am apăsat tot acolo și mi-am făcut 100 de crafting table-uri. În sfârșit vine și ziua și văd și eu mai bine. Ok, mi se trebuie foarte repede la telefonul femeie și eu mai zis. Deci stau eu pe scaunul ăsta. Incomod. Care vine aici, nu de acolo. Ok. Ok, hai să facem, nu știu, am uitat în casă. Oricum îți bat de cap, ba, n-am ce fac. Mi-am făcut fucking slab-uri? Nu. Am făcut doar, poate fi ce vreau. Și aici am bate soarele. În casă. Ok. Adică acum nu ne mai... Ba, da, ne trebuie lemn că am zis că... Bine, n-am zis. Am zis eu în mintea mea că trebuie să fac niște... leather scări de alea. Știți voi din vețe că trebuie să făcute. Că nu vreau să fac scări acum în jurul unui copac. Dar să fac casă în aer, nu să fac copac. Și o să fac multe construcții de aia. Să vă întrebați.
Dacă vă întrebați, vreau să fac foarte multe construcții pe mapa asta. Și vreau gen o mapă așa cetuită, deci vreau să caut Maps for Minecraft, o mapă așa construită, așa ca lumea, știm să-mi iau de pe Pocket Editor chestii. Asta vreau să-mi iau enchant. Am văzut azi la un coleg în clasă și mi se părea interesantă ideea. Și ideea așa. Să apăs câte una. Ok, am făcut bățe. Sper să ne ajungă. Mai întâi testa de construcție, nu? Ok. Oh my god, mă mișcă, nu înțeleg de ce. Și de ce am atâta. Îmi stac și 8. Cred că peste 20, nu, 19 scări. Adică mai multe. 19 ori 3, cam 50 pe acolo. Da, 57. Ok, 100% ne ajungă, că nu fac nici zgârie în or. Încă nu fac zgârie. Nu fac zgârie în or. Vreau să fac I don't know where. Vreau să fac gen aici și să fac un podule. Ok. Să fac așa un poduleț din toate părțile. Cât de mic o fi ăla? Joe, dude. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ok. Să fac un mini-poduleț. Vreau să fac așa interesant. Nu, noi nu să pun cu lopata, suntem prea șmecheri să pun cu lopata. Ok. Pune shift. Bun. Ce pot ca lumea. La 2 centimetri. Na, în fine, ca să pară mai interesant. Bun, venim aici, ne urcăm tot e bla bla bla. Și hai să continuăm și din partea asta. Așa e bun. Da. Și tu m-ai scos foarte mult de acum am în construcții. Ba, da, nu știu. Așa. Wow. Mișcă mâinile astea. Și de ca lumea. Ok. Și venim din... O să... Nu mai spun nimic. Ok, și hai să facem și din partea asta. Tot un poduleț. Poduleț. De pe partea asta. O să vadă foarte baurit. Nu baurit. Adică supără. N-are ce spun. Videoclipul ăsta peste că o să-l șterg. Sau nu? Ia ajunge la buta mea până acolo. La mine lavă. Ok.
aici. Spre acolo. Ca să vin dintr-o parte dincolo. Avem poduleț și pe aici. Asta o să ne ajute, nu mai vrea să gen. Asta e un sens generator, gen vreau să vin spre casă, nu trebuie să mai ocolesc pe aici. Vin direct pe aici și de-aia fac podul. Dacă știi cum zic. Ok. Nu, mai bine să luăm așa. Luăm astea de fapt. Facem cam pe aici. Da, așa e cel mai bine. Vede și frumos. Nu două pe parte și una pe parte. Se vede bine? Da, perfect, dude. Se vede perfect. Acum vreau să se vadă. Încă că era un ochi. Ok, oameni buni, cam acesta a fost tot episodul, văd cam 11 minute. Eu am fost Templar. Ați văzut cam ce am făcut episodul ăsta. Deci, gen, am construit aici un tur, parcă tur nu e luat afară. Și în episodul următor o să mai continuăm cu chestii. Ok, oameni buni, eu am fost Templar și pe data viitoare, pa! Oh my